Lei mei frumoși, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem o uitalare specială de la mine pentru voi, da? Pentru, în semn de recunoștință pentru cele 20.000 de persoane care s-au adunat pe acest canal. Pentru mine 20.000 de persoane, chiar dacă acest canal are 2 ani și ceva de când este activ, pentru mine 20.000 de persoane reprezintă ca și cum ar fi pentru alții 100.000 sau 1.000.000 de subscriberi. De ce? Pentru că pe acest canal eu sunt foarte conștientă despre ce vorbim pe acest canal. Eu sunt foarte conștientă că nu este ușor de digerat ceea ce se expune pe acest canal și de aceea pentru mine 20.000 de persoane trezite care acceptă să mă asculte pe mine așa cum sunt eu și cum transmit eu mesajele de tarot, pentru mine îmi umple sufletul, uite așa. Am așa o inimă mare pentru voi, da? Ca lei. Așadar, dragii mei, această etalare este un cadou din partea mea pentru voi. Este o etalare atemporală sau fără limită de timp. Mi-am pierdut un papuc pe aici, pe sub masă. Dacă nu, vin în pantofi cu toc, stați liniștiți. Din care această etalare atemporală, am spus, vreau ca mesajele să fie pe termen lung pentru persoanele care am încercat să mă concentrez ca aceste mesaje să vă fie de folos pe termen lung în cazul în care există anumite probleme cu care vă confruntați de mult timp. Am încercat să rămân focusată pe acest aspect. Așadar, mesajele vor fi 3 și să dea Domnul să fie de ajutor pentru foarte multe persoane și să fie într-adevăr ca un soi de proces care să vă ajute pe termen lung să vă rezolvați anumite, nu știu, aspecte pe care le aveți în viața voastră. Așadar, 3 cărți de oracol vom scoate și le vom clarifica cu aceste cărți de tarot. Nu mai pierdem timpul, doar vreau să spun sau să completez că această etalare nu este nu e valabilă doar pentru cei născuți în zodia leului, ci și pentru ascendent, lună sau Venus în leu. Așa că, dragii mei, din nou spun cuvântul magic. Mulțumesc că sunteți alături de mine, că m-ați primit în sufletul vostru, în casa voastră și să dea Domnul să ne vedem mulți ani de acum înainte. Începem. Hai să vedem. 3 mesaje pentru lei. Nu le vom lăsa să iasă singure. În cazul în care vreuna vrea să sară, e ok, însă le vom scoate noi. Ok. Primul mesaj. Iartă. Iartă. Aici, iertarea nu este despre a te ierta pe tine, ci a ierta în exterior. După cum știți, mie nu-mi place să mă axez pe cuvântul iartă, pentru că de foarte multe ori nu e necesar să iertăm cum ni se traduce în religie sau nu știu, habar n-am, spuneți cum vreți. Nu, pentru mine a ierta înseamnă exact ce exprimă această imagine. A da drumul, da? Aceste 2 mâini eliberează această vrabie, această pasăre. Ok? Eu nu te iert pe tine pentru că, tu mi-ai făcut un rău și eu trebuie să te iert. Nu te iert pentru că sunt eu o persoană altruistă și bisericoasă sau, mă rog, religioasă și sfântă și cred că o să fiu văzută bine dacă te iert. Nu. Iert ceea ce mi-ai făcut, mă eliberez de ceea ce mi-ai făcut ca eu să pot să trăiesc în pace și liniște. Da? Pentru mine asta înseamnă iertarea, pentru că ni s-a dat hai să spunem, o explicație, da? O traducere a cuvântului iertare, ca și cum trebuie să fim, știu și eu, ca să fim văzuți ca fiind persoane bune, trebuie să învățăm să iertăm. Nu. Pentru că atunci hai să mergem să întrebăm acele persoane care, nu știu, au suferit
ceva foarte tragic. Hai să întrebăm acele persoane care, de exemplu, un criminal i-a omorât un copil sau un soț sau o soție, da? Hai să punem așa întrebare. Cum poate acea persoană să ierte? Să nu fim ipocriți și să nu fim tururu, să mergem pe cărări încât să credem că suntem obligați să iertăm. Nu. Ne eliberăm de acea durere care ne-a fost produsă pentru binele nostru, pentru liniștea noastră interioară. Atât. Să încercăm să nu mai folosim cuvântul iertare, aș spune eu aș propovădui. Nu mai folosiți cuvântul iertare. Pierderea puterii, foarte interesant. Și respect. Nu știu de ce, dar am avut acum un déjà vu, un flash, cum că la voi am mai văzut exact aceeași combinație în trecut. La capătul cărților, fă un pas. Acum, ce vor să ne spună aceste mesaje? În cazul în care unii dintre voi, după cum am spus eu, am încercat să focusez această etalare ca mesajele să vă fie de folos pe termen lung, să fie un proces pe care voi puteți să-l începeți acum când vedeți această etalare și apoi în timp să faceți acești pași, da? Acest proces. Dacă tu ai nevoie, ești într-o situație problematică în care tu nu poți să ierți pe cineva pentru că ți-a făcut rău, gândește-te că te eliberezi tu. De ce ai nevoie să te eliberezi de răul pe care ți l-a făcut, să-l scoți din mintea ta, să te detașezi într-un fel sau altul? Și se poate face prin în foarte multe maniere, ca autoterapie, nu știu, ocupă-ți mintea cu altceva, pentru că dacă stai doar în aoleu, dramă, mi-a făcut, mi-a adres, nu o să pot să-l iert, blesteme și alte chestii, nu-ți folosește la absolut nimic, răul ți-l faci tot ție, da? Pentru că aici avem următoarea carte, pierderea puterii. În momentul în care tu nu eliberezi ce ai de eliberat, vei rămâne constant așa ca această persoană în această fotografie, într-o stare de nevoie de protecție, de plâns de milă, de micime, te faci din ce în ce mai mic în loc să devii ceea ce tu ești, caleu, da? Cât de mult crezi că te ajută să mai menții acest rău, această pasăre și să nu eliberezi? Cât de mult timp mai ai nevoie să trăiești în acest uter, da? Pentru că e imaginea uterului în care eu simt nevoia să mă retrag în mine, să nu am contact cu nimeni, să nu vorbesc cu nimeni, nu știu, așa, foarte mare senzație de ascetism sau nevoie de a trăi în interiorul tău. Cât de mult timp mai ai nevoie să suferi atât? Cât de mult timp mai ai nevoie să-ți faci atât de mult rău singur? Și aici avem respect. Dacă ceea ce ți s-a întâmplat, răul pe care l-ai primit din partea, nu contează din partea cui, voi știți, fiecare cu povestea lui, da? Nu stau eu aici să dau exemple acum, însă aici e vorba despre dacă acel rău te-a făcut, a avut puterea, atenție, pentru că leii sunt foarte inteligenți și captează foarte bine mesajele. Dacă acel rău care ți s-a făcut și tu nu-l poți ierta, a avut puterea să te minimizeze pe tine, da? Și să te facă să-ți pierzi respectul de sine, ar trebui să începi să meditezi un pic. Cum poate cineva sau un eveniment din exterior sau un comportament al unei persoane, încearcă să înregistrezi ce spun. Cum poate ceva din exterior să te facă să te simți ca și cum n-ai avea niciun fel de valoare? Cum poate cineva din exterior să te facă să-i oferi puterea ta interioară, puterea ta personală, într-atât încât să nu te mai tratezi tu cu respect pe tine?
Cum? Cum? Așadar, înțelege aceste mesaje ca fiind: până nu vei elibera puterea evenimentelor exterioare pe care le-ai lăsat să-ți facă atât de mult rău, nu vei reuși să-ți găsești puterea personală, nu vei reuși să fii o persoană respectabilă și nu vei ști să respecti persoanele din exteriorul tău. Mesajul cu fă un pas sau fă pasul către eliberare, wow, și sub acest mesaj avem responsabilitate. Prin influența acestui mesaj de fă pasul către a te elibera, intervine această responsabilitate personală. Fiecare dintre noi suntem responsabili de ceea ce trăim. Dacă tu în momentul de față trăiești într-o într-o interiorizare, într-o dramă perpetuă, între senzația aia că parcă nimeni nu mă mai respectă, parcă nimeni nu, da, unde mă simt mic în viața mea, nu mai reușesc să strălucesc, să mă mai pun în lumină. Cine este responsabil? Cine vrei să fie responsabil să-ți rezolve problema asta de iertare? Nimeni nu-ți poate rezolva problema asta de eliberare. Nimeni. În afară de noi, noi suntem cei care luăm decizia. Dacă vrem să mai stăm în dramă, dacă vrem să mai stăm în micime, cum am zis, dacă vrem să mai stăm în senzația de lipsă de iubire de sine, dacă nimeni nu poate să ne respecte dacă noi nu ne respectăm, dacă noi nu ne iubim. Deci toate mesajele duc în același loc. Bineînțeles că această etalare nu are cum să rezoneze cu toți leii, pentru că sunt foarte mulți lei care au făcut foarte multă muncă interioară, da, și terapie, eu cunosc, așadar nu are cum să fie pentru toți leii, însă hai să luăm fiecare carte să vedem. Prima carte este iertarea. Ce trebuie să ierți? Ce trebuie să eliberezi? Ca să vedem cât mai în esență la ce se referă aceste mesaje. Împărăteasa, wow! Wow! Și 5-ul de spade. Eu cred că tu trebuie să te eliberezi în primul rând, unii dintre voi, e vorba despre a vă elibera de o imagine a voastră. Pentru că împărăteasa este imaginea puterii personale și aici avem pierderea puterii. Deci, mie vine să spun că tu te-ai luptat să-ți menții o imagine personală sau o aliură, nu? Aliură, ce urât mi-a sunat, nu știu dacă se zice așa în românește. Alură, da, mie îmi place așa din topor. Nu ai luptat să-ți menții, tu ai luptat să-ți menții o imagine de putere, o imagine de stabilitate, de sunt pe picioarele mele, sunt independentă, ca persoană mă refer, femeie, bărbat nu contează, sunt prosperă, sunt o persoană nutritivă, generoasă, dar a fost o luptă continuă, pentru că în momentul în care tu aveai chef să țipi, să trântești și să bufnești, înghițeai. Pentru că vroiai să menții o imagine de fațadă, de putere. Dar mie vine să spun că era o falsitate. De ce? Pentru că 5-ul de spade este o carte de, hai să o numim într-un fel sau altul, de
Această persoană nu știu dacă se vede exact expresia feței, dar are acea expresie de, mie îmi place să zic de hienă, de înșelăciune, da? De-aia spun că un fel de mască. Ai luptat mult să menții această mască. Și nu știu dacă neapărat are legătură cu evenimente din exterior, ci are legătură cu propriile lupte interioare cu care tu te-ai zbătut mult timp. Nu spune nimeni că nu ești o persoană independentă, că nu ești o persoană generoasă. Leul este o persoană foarte generoasă. Problema pe care o are arhetipal vorbind leul este că are nevoie să se simtă admirație și valorare din exterior. Când leul este o persoană extrem de generoasă și, nu știu, așa cum am zis, aliment pentru toată lumea și este tot timpul acolo pentru cei care au nevoie de el, da, toate aceste calități extraordinare pe care le are leul, însă nu că nu îi se întoarce, nu îi se recunoaște, pentru că leul are nevoie să îi se recunoască, să îi se spună, nu știu, cuvinte mărețe care să-l facă să se alimenteze și realimenteze, să-și realimenteze energia într-un fel sau altul. Ideea este că dacă tu ai căzut în această capcană, în a aștepta și aștepta să ți se recunoască mărinimia, să ți se recunoască valoarea, să ți se recunoască poziția, să ți se recunoască independența, frumusețea, habar n-am, tot ceea ce tu ai nevoie să ți se recunoască, ai stat constant și constant pe poziție de luptă ca să arăți că tu meriți să ți se arate toate lucrurile astea, să ți se recunoască toate aceste calități. Însă toată această luptă nu a făcut decât să te facă să, în realitate, să-ți pierzi puterea personală și ceilalți să-și piardă respectul față de tine. Pentru că aici e ca și cum lupt sau am luptat, n-am cedat niciodată să nu mi se spună cât sunt de frumoasă, cât sunt de deșteaptă, cât sunt de minunată, extraordinară, independentă, mărinimoasă, generoasă. Tot timpul am impus, inclusiv câteodată poate mi-am impus puterea personală și am zis, dacă nu recunoști ceea ce eu sunt, nu știu, nu te mai vreau în viața mea. Poate fi, este foarte extremă sau extremistă această energie. Așadar, eliberează-te de nevoia de a menține o imagine, eliberează-te de nevoia de a impune să fii, nu știu, să ți se spună, să ți se valoreze acele calități. Doar fi ceea ce ceri să fii, ceea ce ceri să ți se recunoască. Tu fii și atunci vei fi respectat, vei fi puternic sau îți vei recupera puterea. Nu ai nevoie de o imagine. Imaginea înseamnă mască, imaginea înseamnă menținerea unei imagini sau dorința de a ni se recunoaște constant calitățile. Nu fac decât să părem așa niște persoane cu aparențe, care ne ghidăm doar după aparențe, care avem o mască tot timpul, pentru că atunci când masca cade, uite-te cum arăți. Când cineva nu-ți spune cât ești de frumos, deștept și așa mai departe, în sufletul tău, în casa ta, în intimitatea ta, tu stai și plângi și nu înțelegi
De ce lumea nu înțelege, Domne, că trebuie să mă felicite? De ce lumea nu înțelege, Domne, că trebuie să-mi arate cât de multe fac pentru ei? Aici, atenție mare, e foarte profundă și foarte subtilă, nu știu cât de lungă va ieși această etalare, însă mesajele îmi vin așa, unul după altul. Așadar, nu cred că e vorba despre ceva exterior, ci este vorba despre nevoia ta constantă de a lupta pentru a ți se recunoaște toate acele calități. Nu uita ce am spus la începutul etalării despre calitățile negative, da? Care merită să le recunoaștem ca să le putem controla, nu să le impunem într-un fel sau altul. Hai să vedem acest mesaj, pierderea puterii, la ce se referă? Unde ți-ai pierdut puterea sau, nu știu, să vedem ce vrea să ne spună. Rege de cupe. Foarte interesant. Galeașca și 10 de bâte. Dacă tu te simți impotent în momentul ăsta sau nu te mai simți în acea putere personală despre care vorbeam și te-ai consumat și preferi să stai în interiorul tău, să, nu știu, puterea personală ți-ai pierdut-o în momentul în care obiectivul tău a fost centrat pe o singură, sau mă rog, obiectivul tău a fost unul singur și nu a fost pentru tine, a fost pentru o altă persoană. Unii dintre voi nu știu dacă e vorba despre un partener de viață, poate să fie pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate să fie un prieten, pentru alții dintre voi poate să fie un bagaj emoțional pe care ați luptat într-un fel sau altul să-l depășiți. Nu știu dacă e corect spus depășiți, ci hai să zicem să ajungeți la final. Ceva din punct de vedere emoțional, da? Sunt 3 interpretări aici. Unii dintre voi v-ați pierdut puterea personală din cauza că, din punct de vedere emoțional, ați avut o perioadă extrem de complicată, multă, nu știu dacă depresie neapărat poate să fie pentru unii dintre voi, însă multă încărcătură, foarte greu, multă greutate sufletească a fost aici. Și probabil că obiectivul vostru a fost să alergați. Galeașca este o carte de acțiune, de viteză, de un obiectiv focusat, da, doar acolo vreau să mă centrez, m-am centrat foarte mult pe această greutate sufletească pe care am avut-o, ori a fost o încărcătură emoțională pentru că tu ai început să acumulezi, da? Ai acumulat, nu știu, emoții de tot felul, nu contează, emoții care te-au apăsat foarte tare, că sunt emoții de, nu știu, pot fi tot felul de emoții, dar vreau să vorbim despre emoții negative, pentru că aici nu are cum să fie 10 de bâte, arată că persoana asta e cocoșată, da? Deci nu putem să vorbim despre o energie pozitivă din punct de vedere emoțional. Încărcătura a fost negativă din punct de vedere emoțional. Că ea a fost tristețe, că a fost, nu știu, ranchiună, că a fost, nu contează. Tu știi cu ce te-ai încărcat din punct de vedere emoțional și singurul obiectiv a fost pe repede înainte, vreau să-mi rezolv problemele astea emoționale, domne. Însă nu mi-am dat seama că totuși nu a fost un proces emoțional. A fost un proces emoțional pe care am vrut să-l fac rapid sau să-l fac foarte repede, însă adunăturile mele emoționale au fost atât de multe încât cumva am suferit un colaps emoțional. Aici pierderea puterii pentru unii dintre voi este din cauza unui colaps emoțional, pentru că nu s-a știut să se gestioneze bine și să se ia fiecare emoție în parte sau fiecare încărcătură
bagaj în parte ca să se elibereze. Și s-a încercat cu toate odată, ca și cum vin cu un sac de pietre în spate și în loc să scot, nu știu, hai să zicem așa, fiecare piatră din sac pe drum, eu am mers cu sacul în spate până am ajuns acasă și după aia l-am lăsat jos. Dar asta nu m-a eliberat, pentru că aici am probleme de cervicale acum, da? Așadar, dragii mei, pierderea puterii pentru unii este despre asta. Ceea ce ai adunat și n-ai procesat, nu te-ai descotorosit, ci doar ai adunat. Și când ai ajuns la saturație, ai încercat să le rezolvi dintr-o dată și n-are cum, da? Deci, ca și când te duci la psiholog cu 10 probleme deodată și pretinzi să ți le rezolve într-o singură ședință. Da, să le rezolve pe toate odată, nu una câte una. Asta este ceea ce simt să transmit. Așadar, pentru alții dintre voi, pierderea puterii are legătură cu o persoană. Poate fi, după cum am spus, persoana iubită sau poate fi un prieten. Ideea este că dacă tu te-ai centrat, obiectivul a fost să-i rezolvi tu problemele acestei persoane, tu te-ai ignorat pe tine, tu n-ai mai avut grijă de tine, însă cereai să fii valorată, că faci, că dregi, că așa, că ești alături de persoana asta. Deci reproșuri aș spune că au existat, însă aici e vorba despre această luptă pe care tu ai dus-o, pentru că, să înțelegem, cartea Caleașca este o carte de acțiune intensă. Mă pun la drum și am un obiectiv foarte clar. Dacă obiectivul tău a fost să rezolvi viața acestei persoane, tu te-ai pierdut pe tine în problemele celuilalt. În loc să-l lași pe celălalt să-și rezolve problemele lui, tu, ce să mai zic. Pentru alții dintre voi, pierderea puterii poate fi în legătură cu modul în care ai acționat în ceea ce privește persoana de lângă tine. Unii dintre voi poate aveți de-a face cu un rac, taur sau balanță. Vorbim despre în momentul în care problemele din relație se acumulează, încercăm să facem ceva, bineînțeles, însă chinuindu-mă, pentru că aici e o energie de chinuială, chinuindu-mă să îl fac pe celălalt să tragă la aceeași căruță ca mine, da? Sau cu mine, m-am minimizat eu. Ca și cum am tras de el, am tras de ea, de această persoană, am tras de această persoană, am târât de relație, așa cum am putut. Am încercat să mă zbat, așa cum am putut, că a fost complicat. Însă această târâre m-a făcut pe mine să devin din ce în ce mai mic sau să mă văd din ce în ce mai mic. În relație mă refer. Și atunci, bineînțeles că vorbim tot despre a pierde puterea personală în fața partenerului de viață. Însă, insist, aici s-a cerut. S-a cerut respect, s-a impus respect. Înțeleg că ești sau ai fost
îndreptățit, să spun așa, ca să ceri respect, însă ar trebui să începi să conștientizezi că tu poți să tragi și să tărăși de o persoană cât vrei tu în această viață, pentru că atunci când vorbim despre o relație, despre două persoane, nu poate să existe unul singur care să tragă pentru relație. Nu există așa ceva. Deci trebuie să ne intre odată în cap. Nu există. Când vedem că există această imagine de doar eu trag de relația asta, doar eu trag de partenerul ăsta sau doar eu fac și el nu face, aici am problema eu, nu ălălaltul de care trag. Pentru că în momentul în care văd că el nu trage, ce îmi rămâne de făcut? Mă descotorosesc, Doamne, pe cât vrei să duci în spatele tău o relație singur. Mai bine du-te și stai singur, că atunci o să se trezească și celălalt ca să vadă că e nevoie să tragă la aceeași căruță, da? Pentru că nu-ți servește la nimic și nici ție și nici mie și nici nimănui, niciunuia dintre noi nu ne servește la nimic să ne pierdem în relație târând de celălalt. Nu ne servește la absolut nimic, ne servește la a ne minimici eu nu știu dacă e corect ce zic, românește. Minimiza, pardon, da, așa era, minimiza. Nu ne servește decât la asta. Să ne facem din ce în ce mai mici în relație, să ne cocoșăm și să ne cocărjăm din ce în ce mai mult în relație. Însă, noi știm că merităm să fim respectați, că merităm să ni se recunoască faptul că suntem stâlpul relației, că noi suntem cei care tragem în relația asta. Da, merităm, însă la ce folos? La ce folos când ești lângă persoana nepotrivită? Wow, ies mesajele interesant. Da. Aș spune că vorbește despre iartă-te sau eliberează-te de nevoia de a ți se mai confirma toate aceste lucruri pe care le faci în viața altora, în viața celuilalt, de exemplu, în relația ta. Și pur și simplu îmi vine să spun, arată-i celuilalt că nu trage la aceeași căruță sau nu trage la același nivel cu tine, da, în relația asta. Ca să începi să te pui pe picioare, ca să începi să-ți recuperezi puterea personală. Fără să mai trebuiască să mai țipi, să trântești și să buvnești că nu se dă doi bani pe tine în relația asta. Wow! Acum, dacă vorbim despre relații, dragii mei, atenție, se poate citi viceversa, da? Eu vreau să rămână foarte clar, pentru că doar când vorbim despre relații de iubire, se poate citi viceversa. Adică tu să fii cel care celălalt trage de tine și te târăște de ani de zile și pierderea puterii personale nu este a ta, ci a celuilalt, da? Tu poți să crezi că meriți să fii tratat ca un împărat, ca o împărăteasă, ca o regină. Însă nu tragi. Crezi că îți meriți poziția pentru că ești pur și simplu. Într-o relație nu ne câștigăm coroana pe cap doar pentru că suntem noi, nu știu, pe o poziție socială de, nu știu, ai averi și ai altceva și trebuie să fii tratat ca un rege doar pentru că te-ai născut cu sânge albastru. Nu. Într-o relație, când vorbim despre o relație, trebuie să vorbim în primul și în primul rând despre respect, despre autenticitate și despre, mie îmi place să spun, parteneriate, parteneri de viață suntem în această relație. Nu suntem eu, sunt regele și regina sau regina și tu ești sclavul care trebuie să tragi și să-mi speli mie picioarele și să-mi pupi, nu știu, tălpile, da? Nu. Cine este pe această poziție, aș spune că celălalt o să se trezească la un moment dat. O să se trezească din această, o să se sature, să se simtă atât de mic în relația cu tine și o să zică, știi ceva, eu am ajuns la capătul puterilor, așa că
Da, nu zic că nu te iubesc sau te-am iubit, însă prefer să ies. Pentru că din ce în ce mă simt mai sclav în relația asta, din ce în ce mă simt mai mic, mai neapreciat și atunci această persoană se poate elibera de tine, ca să știi, da? Hai să vedem următorul mesaj de respect. Da, eu știu că am început etalarea foarte frumos, cu mulțumiri, cu nu știu ce și uite unde ne duce, uite unde ne duc mesajele. Sunt foarte multe de spus, însă, na, eu oricum vă mulțumesc că mă ascultați. Faptul că ies aceste energii și mesajele ies așa cum ies, trebuie să auzite. De-aia spun că este o etalare care să servească pentru un proces de transformare pe termen lung pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce e cu respectul ăsta. Ok, avem tot 3 cărți, multe cărți la voi. As de bute, Cavaler de monede și Luna. Ca tu să-ți recuperezi respectul de sine, aici e nevoie de altfel de acțiuni. Aici pentru prima variantă dintre voi care am zis că poate, nu știu, uite, trageți singur la această căruță și așa mai departe, da? Și luptați aici și faceți scandal ca să vi se recunoască toate eforturile care le faceți, da? Aici, ca tu să-ți recuperezi puterea personală și respectul de sine, tu ai nevoie să începi ca acțiunile tale să fie diferite. Diferite în ce sens? Să nu mai fie acțiuni de îmi sare muștarul și încep să atac sau încep să reproșez sau încep să zic sau încep să-mi pun, nu știu, vreau să-mi păstrez poziția aia de respect punându-mi măști. Nu, acțiunile nu mai trebuie să făcute așa, nici așa, într-atât încât responsabilitatea să cadă doar pe umerii mei, ci acțiunile mele trebuie să fie unele, cum spun, realiste. E ca și cum, domne, eu văd realitatea care e. Se contribuie sau nu se contribuie? Sunt tratată cu respect, sunt apreciată, eforturile mele sunt apreciate de ceilalți. Nu contează că vorbim de relații sau de relații de prietenie, dar respectul în general, da? Ca tu să-ți respecti în primul și în primul rând, să-ți recuperezi, respectul, trebuie să existe acea acțiune reciprocă. Aici avem această imagine ca și cum ar fi doi frați, da? Sau o frăție, dacă vrei, care se țin de umeri. Este foarte clară imaginea că aceste persoane se simt egale. Ăsta pare că este un hippie și ăsta este o persoană îmbrăcată elegant, într-o cămașă, da, are, nu știu, freza făcută și ăsta altul e un tatuat și probabil are și nu știu câte de-alea prin nas și prin ochi și prin urechi. Deci sunt două persoane extrem de diferite care se respectă unul pe celălalt, da? Ca tu să-ți recuperezi acest respect de sine și respect în exteriorul tău, acțiunile tale trebuie să fie realiste. Dacă eu văd că nu sunt respectate niciun fel de alte acțiuni pe care le-am făcut, nu sunt respectate în ciuda acțiunilor pe care le-am făcut în trecut, în ciuda faptului că m-am încărcat și m-am încărcat și m-am încărcat, nu îmi rămâne altceva decât să fac ceea ce primesc. Da? Acea reciprocitate despre care vorbim întotdeauna, că ne place să zicem că vrem echilibru, vrem reciprocitate, însă dăm prea mult unde nu trebuie. Și când dăm prea mult unde nu trebuie, trebuie să ne oprim și să dăm exact ceea ce se merită. Ca și cum aici mi-e vine să spun, dă-i cezarului ce al cezarului. Acțiunile tale trebuie să fie în funcție de cum e realitatea ta.
Dacă nu ești respectat, nu ai de ce să respecti. Dacă nu ești apreciat, nu ai de ce să apreciezi. Dacă nu ești valorat, nu ai de ce să pui valoare extremă pe cealaltă persoană. Dacă nu ți se recunoaște efortul, munca în relație, nu ai de ce să mai faci, da? Sau să mai tragi de celălalt. Dacă ai o problemă emoțională de care trebuie să te eliberezi și vrei să ai multe probleme pe care le-ai strâns sau, nu știu, emoții pe care le-ai strâns, nu poți să le faci pe toată dată, ia-le una câte una și nu te opri din, da? Nu te opri din proces până nu ajungi la final, du-te până la fund aici. Cu luna trebuie să mergem până în străfundul trecutului nostru emoțional, tot ceea ce am reprimat, da? Deci aici e acțiunile tale, indiferent de toate variantele pe care le-am dat până acum, ca tu să te pui pe picioare din nou și să îți recuperezi respectul și iubirea de sine. Acțiunile tale trebuie să fie determinate, serioase, cu intenție de a răscoli până în adâncul adâncurilor, ca să poți să scoți la suprafață tot, să te poți vindeca. Da? Luna reprezintă emoțiile noastre în astrologie. În tarot reprezintă ceea ce am reprimat, reprezintă fricile noastre, reprezintă traume, reprezintă trecutul, reprezintă tot ce am acumulat, da? După cum am spus, tot ce am reprimat. Nu-ți rămâne altceva de făcut decât să mergi către acel străfund al străfundului și să începi să rezolvi. Una câte una, să le iei acele probleme și, bineînțeles, să scoateți la lumină, pentru că luna întotdeauna ne vorbește despre ceață, despre iluzie, despre întuneric, da? Nu văd cu claritate. Să scoatem la lumină, trebuie să acționez în așa fel încât nu mă las până nu scot la lumină absolut tot ceea ce pe mine mă face să îmi pierd puterea personală în ceea ce mă privește la nivel personal, în ceea ce mă privește în relație cu celălalt sau în relație cu alte persoane, prieteni și așa mai departe. Hai să vedem, aici avem mesajul: fă pasul. Hai să vedem ce pas trebuie să faci cel mai important într-un fel sau altul. Ia uite. 4 de cupe și 8 de spade. Cel mai important pas pentru lei este să, în primul rând, să vadă. Leul nu vede aici. În nicio carte, niciuna dintre aceste două cărți nu vede. În primul rând aici are o fașă pe ochi, da? Este într-un cerc, hai să-l numim așa, da? Al gândurilor, într-o buclă mentală în care nu vede absolut, nu-și vede gândurile, că sunt prăpăstioase și spune nu există soluție pentru ceea ce s-a întâmplat, nu există, da, nu văd care e cea mai bună soluție. Și a doua carte este: această persoană contemplează aceste 3 cupe, însă ignoră cea de-a 4-a cupă. Fă pasul întâi să vezi ceea ce nu vrei să vezi, ceea ce crezi că nu poți să vezi, ceea ce crezi cu tărie că nu are soluție. Fă pasul să îți... Da, eu mereu zic la același lucru și încerc să caut alte cuvinte, de aia mă chinui să... Da, dă-ți vălul jos de pe ochi, da? Și uite-te în ce situație te complaci, o situație care te limitează și pe care tu nu ești conștient că te limitează, că este în ceea ce te privește pe tine, că e în ceea ce privește relația ta. Acum pentru fiecare e diferit, însă aici
Pentru unii dintre voi mie 4 de cupe îmi place să zic că e mofturosul. Cel căruia nu-i convine nimic. Sau care e așa, da, îmi inspiră acum, asta simt să transmit, da? Această persoană stă așa așezată turcește, cu mâinile în sân și are fața asta așa ca și cum, ca un copil de la bosunflat. Aia nu-mi convine, îi se tot oferă anumite, nu știu, anumite, hai să le numim daruri dacă vrei, îi se oferă o altă circunstanță, un alt sfat, o altă mână de ajutor și stă așa ca un copil. Nu, ca și cum găsește un motiv sau nu o dă în papură, ca și cum să nu iasă de aici, da? Cumva, fă pasul să poți să observi dacă atitudinea ta este asta. Dacă atitudinea ta este asta, alegerea să rezolvi toate, să faci acest proces, este a ta. De ce? Pentru că în 8 de spade există liberul arbitru. Această persoană poate să fie legată la ochi, poate să fie legată la, așa, pe corp, da? Vedem că are această bandă cu care este legată, însă acest țarc de spade este deschis. Ultima spadă se află aici, prima spadă se află aici, drumul lui este liber, picioarele nu le are legate, da? Vedem, e liber să iasă de acolo. Faptul că nu vede și faptul că se simte legat, constrâns, da? Blocat din anumite motive, nu face pasul. Nu e conștient că are picioarele libere să iasă de acolo. E frică pentru că nu vede ce l așteaptă în viitor. Și atunci, da? Sau ce l așteaptă dacă iese de aici, din această situație în care trebuie, într-un fel sau altul, să accepte situația sau să tolereze într-un fel sau altul. Însă aici există liberul arbitru. Tu alegi dacă, indiferent că nu știi unde te va duce bâșbâiala asta, că aici pe bâșbâite trebuie să pleci cu ochii astupați, da? Fără mâini să poți să pipăi, să vezi dacă te lovești de un zid sau nu. Însă poți să alegi să rămâi aici în continuare, constrâns de situație, refuzând tot ceea ce vine din exterior, din frica de necunoscut. Sau poți foarte frumos să analizezi ceea ce ai, să observi că nu mai este satisfăcător pentru tine pentru că te menține într-un cerc în care practic nu te simți comod, da? Te simți ca la pușcărie, pentru că mi-mi place să zic că e o carte ca la pușcărie, ne simțim ca la pușcărie, legați de mâini și de ochi și neputincioși. Și când facem pasul să ne observăm viața și să vedem ce trăim și nu ne place, nu suntem satisfăcuți, atunci alegem într-un fel sau altul. 4 de cupe nu e o carte de alegere, însă având liberul arbitru aici, 4 de cupe poate să se transforme energia mofturelii în care să zic, nu-mi convine nici sfatul ăsta, nici aia, nici așa, oferta aia, oferta altă, însă aleg să ies din ceea ce văd că am și nu-mi place, domne. Pentru că mă menține ca la pușcărie, mă constrânge, nu mă lasă să fiu eu. Da? Pentru că eu ce sunt? Sunt împărăteasă și împărat. Da, dragii mei,
Eu vă iubesc în continuare, eu nu fac toate lucrurile astea pentru a arunca cu pietre în nimeni, nu fac lucrurile astea ca să ajung la voi ca mesaje extrem de personale în care să ziceți leul nu e așa, bla bla bla, că s-a mai întâmplat. Nu, eu fac toate lucrurile astea pentru persoanele care au nevoie să audă aceste mesaje ca să poată să facă clicul, da? Ca să își rezolve toate problemele cu care se confruntă. Nu pentru altceva. Nu fac pe, așa să zicem, din divertisment ca să mă distrez. Nu, nu, nu. Eu acest canal și aceste interpretări nu le fac ca să mă distrez și să râd eu așa în sinea mea. Nu, nici de cum. O fac pentru, nu știu, am văzut că, sau cel puțin eu când am învățat tarotul, pentru mine cărțile tarot mi-au transmis întotdeauna acest gen de mesaje. Nu mi-au transmis mesaje de flower power, să zicem așa, da? Ca pe alte canale în care, vai, fericire, iubire, suflet de pereche și alte tâmpenii. Nu. Mie întotdeauna mi-au transmis acest gen de mesaje cărțile. Nu pot să le interpretez într-o manieră diferită. Așadar, vă pup, vă iubesc, sper să vă fie de folos și să ne vedem în continuare. Aștept să-mi scrieți dacă vreți. Bineînțeles cu respect, pentru că nu am jignit pe nimeni și cam asta e. Vă pup. Ceau!